Cheamă Ponta. Și PDL-ul nu este PSD. Eu nu o să spun că am fost împotriva gazelor de șist, a fost pentru gazele de șist când am fost la putere, noi am promovat legea, respinsă de USR, nu o să spun că va păți Ponta nu știu ce, ce a spus el că va păți Ungureanu dacă ajunge prin Moldova, adică ca albă, mă rog. Din potrivă. Noi suntem pentru exploatarea ulei de rău și a montană, dar cu respectarea tuturor condițiilor de mediu la cel mai înalt nivel, asumate de către Uniunea Europeană. Noi nu am fost de acord cu proiectul Ponta Roșia Montană, cum nu a fost de acord ministrului de justiție, care pe 17 pagini l-a desfințat. Și până la urmă, iată, au ajuns la aceeași concluzie ca și noi, că nu merge. Da? Dar cu respectarea condițiilor de mediu, cu asumarea de către guvern, așa cum se face, cu aviz de mediu de la Ministerul de Resort, care are cel puțin, în teorie, cei mai buni specialiști, da. Aici am eu ceva de spus. Diversitatea este, de opinie este respectată în partid și nu e prima oară când am o altă poziție. Din 2010 poziția mea este constantă, eu sunt împotriva exploatării cu cianură de la Roșia Montană. Poziția doamnei Macovec, poți aparte m-a spus-o eu. O mai spun încă o dată, da. Și am de prieten. Cu cianură. Și în partid există o libertate de opinie. La fel cum există la Omnipedul. Există, dar poziția partidului o exprimă președintele partidului. Așa scrie la statut articolul. Nu, dar dacă dumneavoastră sunteți pentru exploatare, și domnul Grigăr și domnul Hăvatru trebuie să fie pentru exploatare sau au libertatea să le ia. Această decizie noi nu am fost singuri. Aceasta a fost o decizie luată în structurile Partidului Democrat Liberal. A fost luată individual de cineva.